Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Îngrijorarea a început în liniște, aproape imperceptibil. Mai întâi, a fost absența lui Halil Ibrahim de la un eveniment la care participa mereu. Apoi, numele său a dispărut de pe titlurile obișnuite, ca și cum ar fi decis să se retragă complet din zgomotul lumii. Ceea ce inițial părea o pauză profesională s-a transformat curând într-o alarmă emoțională pentru urmăritorii săi. Primele scurgeri de informații indicau o internare în spital chiar înainte de a începe un nou proiect. Și apoi, inevitabila întrebare: ce s-a întâmplat cu Halil Ibrahim de a dispărut așa, fără o singură explicație? Zvonurile au umplut rapid golul informațional. Unele voci apropiate comunității artistice au sugerat că Halil Ibrahim trecea printr-o perioadă complicată din punct de vedere emoțional. Se vorbea despre o traumă care l-ar fi lăsat fără puterea de a se întoarce pe platourile de filmare. O rană mai mult a sufletului decât a trupului, dar la fel de profundă. Deși nu a existat nicio confirmare oficială, absența prelungită și tăcerea absolută păreau să țipe ceea ce nimeni nu îndrăznea să spună. Halil Ibrahim nu se simțea bine. Iar această absență apăsa ca o umbră asupra celor care îl urmăreau și îl admirau. Între timp, pe rețelele de socializare, numele lui Slatirkoglu apărea inevitabil legat de al său. Nu pentru că ar fi făcut vreo declarație în acest sens, ci exact invers. Tăcerea lui Slatirkoglu a devenit asurzitoare pentru mulți. Fiecare postare fără a-l menționa pe Halil Ibrahim, fiecare imagine distribuită fără un cuvânt de insinuare, a ridicat mai multe întrebări decât răspunsuri. De ce a păstrat tăcerea dacă fuseseră odată atât de apropiați? De ce nu a spus nimic, dacă știa măcar ce se întâmplă cu adevărat? Unii fani au interpretat discreția sa ca pe o formă de respect. Alții, ca pe o distanță dureroasă. Dar au fost și cei care au afirmat că această tăcere era un scut, o modalitate de a proteja ceva ce încă doare. Pentru că atunci când sunt implicate sentimente adevărate, acestea nu primesc întotdeauna răspunsuri publice. Uneori, loialitatea se exercită din umbră, dintr-o prezență tăcută ce nu trebuie afișată pentru a fi reală. Și au existat cei care au susținut că Slatirkoglu, în ciuda a tot ce a fost, nu a plecat niciodată. Speculațiile despre o reuniune emoționantă au început să prindă amploare. Ar putea această situație delicată să reunească două persoane care, deși separate de timp, nu au rupt niciodată acel fir invizibil care le unește? Pentru mulți, răspunsul a fost un da plin de speranță. În fiecare absență se află un spațiu pentru reuniune. Și dacă există o poveste nerezolvată între ele, acesta ar putea fi punctul de cotitură. Pentru că uneori durerea unește mai mult decât dragostea însăși. Numele lui Halil Ibrahim a fost din nou în tendințe, dar de data aceasta cu un ton diferit. Oamenii nu mai vorbeau despre munca sa, nici despre carisma sa de pe ecran, ci despre fragilitatea sa umană. Rețelele de socializare au fost pline de mesaje de susținere, rugăciuni anonime, imagini însoțite de inimi frânte și cuvinte de încurajare. Și în mijlocul acestei mări de emoții, mulți au menționat-o pe Slatirkoglu, ca și cum ar fi fost încă un jucător cheie în recuperarea lui Halil Ibrahim. Ca și cum tăcerea ei ar fi avut mai multă greutate decât orice discurs. Unii jurnaliști de divertisment și-au asumat un risc suplimentar și au susținut că Slatirkoglu i-a fost alături în momente critice, deși fără să se facă cunoscută. Că poate l-a vizitat în secret, că a stat aproape fără ca cineva să o vadă. Și, deși nu existau dovezi, nici nu existau negări. Acea prăpastie dintre zvon și adevăr a menținut vie cea mai romantică narațiune, una pe care fanii ei nu s-au săturat niciodată să o hrănească. Pentru că, la urma urmei, cine nu vrea să creadă într-o poveste de dragoste care îndură chiar și durerea?
Halil Ibrahim, la rândul său, nu a emis nicio declarație. Dar tăcerea lui a fost interpretată și ca un semn. Nu era nevoie de cuvinte când inima vorbea în alte moduri. Fiecare zi care trecea fără prezența lui creștea incertitudinea. Și, în același timp, intensifica atenția asupra lui Zlatirkoglu, care cu fiecare gest măsurat părea să aibă grijă nu doar de imaginea ei, ci și de istoria pe care au împărtășit-o odată. Ca și cum ar fi știut că orice cuvânt rostit greșit ar putea rupe ceva prea fragil. Distanța dintre ei, mai mult decât fizică, părea emoțională. Dar o emoție care nu se estompase complet. Unii își aminteau cum, în alte vremuri dificile, demonstraseră o conexiune de neînvins. Priviri, îmbrățișări subtile, o complicitate imposibil de simulat. Se întâmpla același lucru și acum, dar din umbră. Oare aceasta era o nouă etapă în acea legătură pe care nici timpul, nici suișurile și coborâșurile nu o puteau șterge complet? Pe forumurile fanilor, teoriile s-au înmulțit. Unii vorbeau despre o împăcare secretă, alții despre o prietenie solidă care a supraviețuit oricărei furtuni. Dar toți au fost de acord asupra unui lucru, ceea ce exista între Halil Ibrahim și Zlatirkoglu era neobișnuit. Exista o intensitate, un adevăr emoțional care continua să bată chiar și în mijlocul misterului. Și poate de aceea tot ceea ce îi înconjoară devine o știre, speranță, emoție împărtășită. Industria divertismentului poate fi crudă, dar oferă și spațiu pentru autenticitate. Și dacă Halil Ibrahim și Zlatirkoglu au dovedit ceva, este că, dincolo de spectacol, sunt oameni cu emoții reale. De aceea, fanii lor îi admiră nu doar ca actori, ci ca ființe umane care luptă, simt și uneori tac mai mult decât și-ar dori. Pentru că uneori nu este vorba despre a juca într-o poveste, ci mai degrabă despre a o trăi în tăcere, cu sufletul crud. Mulți speră că Halil Ibrahim se va întoarce curând, nu doar pentru cariera sa, ci și pentru el însuși. Fie ca el să depășească ceea ce l-a distanțat, fie ca el să găsească putere în cei care îl iubesc cu adevărat. Și dacă pe această cale Zlatirkoglu va rămâne prezent, chiar dacă doar în umbră, va fi o dovadă în plus că adevăratele legături sunt neîntrerupte. Se transformă, se ascund, dar nu dispar. Ca niște scrisori care nu au fost niciodată trimise, ci au fost întotdeauna scrise. Poate că timpul va clarifica totul. Sau poate că misterul face parte din magie. Dar în timp ce Halil Ibrahim își revine, iar Zlatirkoglu rămâne tăcută, lumea privește cu respirația tăiată. Pentru că în această poveste nu există scenariu, nu există actorie. Există doar emoție pură, trăită direct. Și asta, mai mult decât orice serial, este ceea ce menține vie legătura dintre ei. O poveste care nu trebuie spusă cu voce tare pentru a emoționa mii de oameni. Pascali